Fine dining de Bihor 11. Umplem în rotunjoare iasta cu carne de pasăre picată de pe os la cuctă. Acest bucăți alese, numai una și una. Apoi punem așa în figuri niște bucăți de pită neagră prăjită că vine iarna și pușcă colesterolul în noi. Punem așa niște bucăți de rădăcinoasă roșioară. Tornăm păstă carne niște zamă de la lămâia asta. Și o punem și pe ea pe blid că ne treabă. Na uite-te numai ce bolunzăni au rămas de la carne și deasupra, dar și de desubt. Untura asta de ghină o punem la borcan pentru zile negre, că astăzi ne spargem în figuri. Răcitura asta de ceante de pui o tornăm în bolul ăsta natural de la lămâie și mai tăiem o lecuță din colesterol. Și deasupra pentru colore punem poreaua asta de festică flori, nu mai am că sorofilit. Ia vezi cum rămâne carnea asta de ghină și faină ci pe blid. No, am să vă mai aud pe astea mai figurante că nu aveți bani de botoxuri scumpe, că asta nu-i mâncare, e tratament și pentru frumusețe, dar și pentru încheieturi dacă ați dat prea mult cu sapă. Atunci ia și îmbucă tratamentul ăsta că ți-i trezi mai faină ca cum crezi tu că n-ai mai fost. Dar de bun, jur că fu bun. Bagă-și tu un follow. Te-am țucat.